Salut! Astăzi o să facem operațiunea de plantare a roșilor sau de transplantare a roșilor în grădină și o să începem din răsatniță, unde au fost puse roșii pentru dezvoltare. Haideți să vă arăt. O să le luăm de aici, o să le ducem spre transplantare. Astea sunt roșiile, uitați ce frumoase sunt, chiar superbe. Și acum urmează să luăm de aici niște roșii pentru a le transplanta în grădină. Pe cele pe care le-am pus în alveole, în tăvițe alveolare, acelea sunt plantate deja în solar. Acum acestea din răsatniță sunt strict pentru grădină, nu pentru solar, de aceea au fost puse în grădină. Acestea sunt soi pentru bulion. În primul rând avem nevoie de gunoi de grajd bine putrezit. Trebuie să fie de cel puțin 3 ani vechi, să fie bine putrezit, și ăsta îl vom lua și îl vom pune pe rândurile noastre de roșii. Eu acum vă exemplific pe un rând de roșii și urmează ca să procedez cu toate rândurile la fel. Uitați, am împrășteat gunoiul pe rândul de roșii și pe toate rândurile voi face la fel. Țin să menționez că pământul nu a fost săpat de fel și totuși trebuie să facem o operațiune de aerare. Nu putem să lăsăm chiar așa, pentru că rădăcinile au nevoie de dezvoltare. Haideți să vă arăt cum se face operațiunea de aerare a solului. Și acum operațiunea de aerare sau afânare a solului. Avem nevoie de o furcă cum e aceasta și efectiv ce facem? O băgăm în pământ, așa, și nu face nimic mai mult decât să dislocăm un pic solul. Atât. Nu întoarcem brazda de pământ, efectiv dislocăm un pic solul. Facem la fel peste tot, pentru că solul are nevoie să fie un pic afânat și aerisit. Vă explic imediat de ce nu întorc brazda și de ce este foarte bine să fie făcut doar așa și nu întoarsă brazda. Următorul pas este să punem plasa de agrotextil. Am pus-o deja. Urmează să facem găurile. De fapt, nu știu dacă e neapărat textilă. Asta pare un material plastificat așa. Parcă e ceva din industria petrolului. În fine, oricum producătorul a zis că ar trebui să reziste 5 ani în grădină. Nu știu dacă va rezista atât. Oricum, vom vedea. Să sperăm că vom vedea. Urmează să facem găurile în materialul agrotextil. Am început să facem găurile în agrotextil. Le facem cu o metodă interesantă. Haideți că vă arăt imediat. Avem aici un dispozitiv, să zic eu așa, din metal, pe care îl încălzim cu butelia fix pe gura, să zic eu, gura dispozitivului. Practic e un cerc metalic și odată încălzit va topi. Gata de moment. Gata de moment. Și mergem, luăm, uitați, aici am făcut deja și aici n-am mai avut, dar facem acum. Se topește foarte, foarte ușor și ok, mai a rămas un pic aici, nici o problemă. Ok, deci cum ziceam, venim cu acest dispozitiv. El, dacă e încălzit, imediat face gaura, ați văzut? Hai să facem și aici. Gata. Să iau. Gata. Ați văzut? Deci cu un dispozitiv în acesta încălzit. Ok, am uitat aici o roșie din aceasta frumoasă, nu-i la alveolă, nu-i la cub,
Cum v-am zis, le-am luat din răsadniță. Avem gaura făcută. Acum avem nevoie de un dispozitiv. Eu îi spun plantator. Practic ce facem? Haideți să vă arăt un pic să comut telefonul. Așa. Venim cu acest plantator și facem o gaură cam așa. Un pic. Folia asta se cam trage, trebuie să fixez mai bine imediat. Vin, pun planta cât de adânc intră și pământul îl tragem pe tulpină. Vezi? Ea se va prinde fără nicio problemă în următoarele 2-3 zile. Mă pun ca multe plante de plantat, multe roșii de plantat și o să vă arăt eventual un rând, două la final. Am făcut și primul rând. Uitați cum arată roșiile. Unele sunt culcate, dar nicio problemă, ele își vor reveni imediat. Trebuie să le udăm și totul va fi în regulă. Pe marginea agrotextilului am pus pământ ca să nu cumva să fie luat de vânt sau ceva agrotextilul. Am pus niște cărămizi pe margine doar ca să-l fixez. Acum să vorbim despre câteva avantaje pe care le prezintă această metodă. În primul rând, pământul nu este săpat, microorganismele din pământ sunt foarte fericite pentru că nu au fost deranjate de săpat, nu au fost omorâte, pentru că noi când săpăm pământul, ce se întâmplă? Întoarcem brazda de pământ și toate microorganismele sunt expuse la UV și sunt omorâte și noi avem nevoie de microorganisme benefice pentru sol pentru ca să ne hrănească plantele. Microorganismele sunt cele care sunt responsabile de a descompune macro și microelementele în așa fel încât plantele să le poată digera fără nicio problemă. Următorul avantaj ar fi că, teoretic, cu această plasă de agrotextil nu vor mai fi burieni, nu o să mai trebuiască să plivim, să scoatem burienile. Alt avantaj este că am pus gunoi de graj, teoretic microorganismele de care vă spuneam mai devreme vor descompune acel gunoi de graj pentru a-l pregăti pentru digestia plantelor. Teoretic sunt multe avantaje. Alt avantaj, faptul că nu trebuie să udați așa de des. Teoretic folia asta de agrotextil previne ca apa să se evapore așa ușor din pământ și asta înseamnă că o să trebuiască să udați mai puțin. Totuși, în ideea asta am o mică îngrijorare și eu. Teoretic, folia asta de agrotextil ar permite totuși apa să treacă prin ea, în ideea în care trebuie să udăm. Eu voi uda cu furtunul, nu voi avea un sistem din acela de picurare, voi uda cu furtunul pur și simplu și în cazul acesta aș vrea totuși ca apa să treacă prin această folie. Oricum, la început, clar, voi uda direct la rădăcină și așa voi face, voi uda roșia direct la rădăcină și cu furtunul, bineînțeles, nu cu altceva. Sau eventual prima săptămână sau primele 2 săptămâni cu o 8 stropitoare, cu un vas, dar pe urmă cu furtunul. Dacă ți-a plăcut acest video și consider că ai învățat ceva din el, te rog dă un like, te rog abonează-te, te rog distribuie-l și ne vedem data viitoare. Dacă ai ceva de scris, un comentariu, o întrebare, te rog scrie în secțiunea de comentarii. Pe data viitoare, pa!